Alesule ostaș al lui Hristos, învretnicit de cununa slavei, prin moartea mucenicească, te-ai izbăvit de moartea cea veșnică, iar de la întunericul păcatelor, te-ai întors la lumina cea pururea fiitoare, deci primește rugăciunile aduse în cinstea ta și ne izbăvește din cursele vrăjmașului celui viclean, ca să strigăm ție, bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. Înger luminos a stins focul chinurilor tale cu roa harului, ocrotindu-te, mucenice Bonifatie, ca să nu ajungi la sfârșitul vieții cu haina sufletului întinată și ne-ntors la Dumnezeu, deci învață-ne și pe noi să ne îmbrăcăm în haina luminoasă a Sfințeniei, ca din toată inima să-ți cântăm așa. Bucură-te, Cel ce pentru Hristos ai dat viața, bucură-te, Cel ce ai urmat Lui prin suferințe, bucură-te, Cel ce ți-ai ațintit ochii spre Dumnezeu, bucură-te, Cel ce ți-ai întors voința spre virtute, bucură-te, rob credincios al Domnului Hristos, bucură-te, Cel ce ai avut sfârșit bun vieții, bucură-te, Cel ce ai fost luminat de Duhul Sfânt, bucură-te, Cel ce ai biruit în cele din urmă ispitele lumii, bucură-te, Cel ce pe vicleanul șarpe l-ai făcut de rușine, bucură-te, Cel ce ai adus bucurie în ceruri, bucură-te, rugător pentru întoarcerea celor împătimiți, bucură-te, mijlocitor pentru mântuirea tuturor, bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. Văzând tulburarea acestei lumi și grijile vieții, pe toate le-ai socotit ca praful și ridicându-ți mintea la cele de sus, mult pătimitorule, ai mărturisit tuturor pe Hristos Dumnezeu, iar acum chem sufletele care pierd în păcate ca să se pocăiască și cu lacrimi de umilință să cânte preasfintei treimi. Aliluia! Mintea ți-ai păstrat-o trează, iar focul patimilor cu pocăința le-ai stins minunate, Bonifatie, că de la apus la răsărit ai venit să suferi pentru Domnul Iisus, având gând sfânt ca să-L mărturisești cu prețul vieții, iar pe noi ne-ai adunat să-ți cântăm la prăznuirea ta acestea. Bucură-te, Cel ce ne-ai învățat să biruim patimile, bucură-te, Cel ce dai nădejdea mântuirii celor deznădăjduiți, bucură-te, Cel ce ai cunoscut deșertăciunea vieții pământești, bucură-te, înainte văzător al suferințelor tale, bucură-te, cuviință și bucurie a celor treji, bucură-te, întărirea voinței pentru cei neputincioși, bucură-te, izbăvitor al celor robiți de beție, bucură-te, Cel ce întorci la Domnul pe cei rătăciți, bucură-te, izvor nesecat al vindecărilor,
Bucură-te, comoară bogată de minuni! Bucură-te, Cel ce ne înveți să ne ridicăm mintea la Domnul! Bucură-te, Cel prin care ne eliberăm de păcate! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Cu puterea milostivirii cerești ai fost cercetat, că auzind despre viața ta, înțelegem cum din mila Domnului mulți păcătoși se întorc la pocăință, astfel și tu ai fost plăcutul lui Hristos. Și în locul morții amare ai căpătat viața veșnică, pentru care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Având acum veșnică bucurie în locașurile cerești, mucenice Bonifatie, nu ne părăsi pe noi păcătoși, cei ce locuim pe pământ, că noi trudiții și împovărații alergăm la tine. Nu ne lăsa orfani și neputincioși, ci ajută-ne și du rugăciunile noastre la altarul ceresc încât cu bucurie să-ți cântăm. Bucură-te, Cel ce a iubit pe semenii tăi ca pe tine însuți! Bucură-te, Cel ce nu ți-a împietrit inima! Bucură-te, sprijinitor al călătorilor și al celor străini! Bucură-te, Cel ce ai plecat din țara ta spre întâlnirea cu sfinții! Bucură-te, Cel prin care bogații ajung milostivi! Bucură-te, apărător al orfanilor și al văduvelor! Bucură-te, milostiv apărător al celor săraci! Bucură-te, bun mijlocitor al celor asupriți și înjosiți! Bucură-te, Cel ce aduce în simțire pe cei pătimași! Bucură-te, Cel ce pe cei robiți de beție la trezvie îi întorci! Bucură-te, mângâiere duhovnicească a soților care se roagă cu lacrimi pentru soții lor! Bucură-te, Cel prin care suspinele și rugăciunile lor ajung la cer! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Viforul păcatelor nu te-a necat, nici valurile patimilor nu te-au acoperit, mucenice, ci te-ai întors la Domnul și i-ai adus viața ca jertfă de bună mireasmă. Roagă-te ca și noi, cei de pe marea vieții, să ajungem cu bine la limanul mântuirii, cântând Mântuitorului Hristos. Aliluia! Auzind pilda Evangheliei, cum fiul rătăcit, cheltuindu-și averea în țară străină, în foamete și-a venit în fire și s-a întors în brațele părintești, într-o pocăință zicând, Tată, greșit am la cer și înaintea ta, așa și tu, mucenice, de la roșcovele păcatelor te-ai întors la Hristos. Pentru aceasta noi, lăudându-te ca pe o pildă de îndreptare, îți cântăm așa. Bucură-te, Cel ce foame sufletească în robia patimilor ai suferit! Bucură-te, Cel flămând de Hristos, pâinea vieții! Bucură-te, Cel însetat de la izvorul cel fără de moarte!
Bucură-te, cel socotit a fi împreună cu slăviții mucenici! Bucură-te, cel ce pe aripile pocăinței spre Dumnezeu ai zburat! Bucură-te, cel ce ți-a înălțat inima spre cele de sus! Bucură-te, cel ce prin cruce pe Domnul l-ai aflat! Bucură-te, agonisitor al cununii de biruință! Bucură-te, cel ce ai știut să lepezi deșertăciunea lumii! Bucură-te, comoară bună a sufletelor noastre! Bucură-te, cel ce te-ai lepădat de întinăciunea păcatelor! Bucură-te, lucrător de fapte bune într-un smerenie! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! De sângele lui Hristos ce a curs pentru noi nevrednicii și de sângele martirilor ținând seama Aglaida astfel ți-a grăit. Tu știi cu cât de multe păcate suntem întinați și la viața viitoare n-am cugetat. Eu am auzit de la un credincios creștin că moaștele mucenicilor aduc izbăvire, că mucenicul este mijlocitor către Dumnezeu și noi credem că Tu, Sfinte Bonifatie, acum ești mijlocitor pentru noi în fața Domnului și împreună cu îngerii cânți celui atoțitor. Aliluia! Vedem și înțelegem cum cuvintele Aglaidei ți-au răscolit sufletul și te-ai hotărât spre înfrânare fericite, Bonifatie. Ajută-ne și nouă să-ți urmăm ție, ca să nu pierim în adâncul fără de legilor, ci cu bucurie să-ți cântăm. Bucură-te, cel ce din somnul patimilor ca din moarte te-ai trezit! Bucură-te, cel ce pe mulți ai izbăvit din lanțul păcatelor! Bucură-te, mustrare și hotărâre celor ce se îndoiesc de iertare! Bucură-te, întărire în bucuria cea fără de margini! Bucură-te, cel ce ne chem să ne înnoim prin înfrânare! Bucură-te, cel ce cu semnul crucii tai vâltoarea patimilor! Bucură-te, cel ce ți-ai agonisit veșnică avere! Bucură-te, cel ce ai pornit pe mulți spre lucrarea cea bună! Bucură-te, cel ce ai părăsit veselia vinului! Bucură-te, cel ce ca un înger ai suferit rănile trupului! Bucură-te, cel bătut pentru mărturisirea lui Hristos! Bucură-te, cel ce pentru el ai fost ars cumplit! Bucură-te, cel ce de moaștele Sfântului Pangratie te-ai îngrijit, așezându-le în raclă! Bucură-te că astăzi moaștele tale lângă el se lășluiesc! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Mărturisitoarea închinării Sfintelor Moaște a devenit Aglaida, stăpâna ta mucenice, când te-a trimis în răsărit să aduci moaște ale creștinilor care au suferit pentru credința în Hristos, ca prin ele să izvorască binecuvântare celor ce-i cinstesc. Deci dă-ne și nouă prin acestea har și mângâiere, ca să cântăm lui Dumnezeu. Aliluia!
strălucit ai ca un luceafăr cu pătimirea ta mucenice, prin care jugul cel bun l-ai luat și mântuirea ai primit de la Hristos, cel fără de care nu putem face nimic. Pentru aceasta, prin rugăciunile tale, învrednicește-ne de locașurile cerești și pe noi, care te lăudăm grăind. Bucură-te, împlinitor al legii lui Hristos! Bucură-te, mireasmă negrăită a rugăciunii! Bucură-te, dreptar și stâlp al credinței! Bucură-te, cununa celor plăcuți Domnului! Bucură-te, scara trezviei care ne duce la cer! Bucură-te, tămăduitor al rănilor păcatului! Bucură-te, cel ce de la Domnul ai primit har și putere! Bucură-te, Cel ce ne înveți a cinsti pe sfinți! Bucură-te, Cel ce ne izbăvește de beția aducătoare de moarte! Bucură-te, trâmbiță, ce trezești pe cei robiți plăcerilor! Bucură-te, Cel ce ne ajuți să biruim patimile! Bucură-te, Cel prin care suntem chemați la viață nouă! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Vrând să pleci în răsărit, ai prezis sfârșitul tău, prea lăudate zicând, cred că o să-ți aducă, Doamna mea, în loc de moaște, trupul meu chinuit pentru Hristos, tăinuind în suflet gândul că o să suferi pentru Domnul, căruia te rugai săruitor, întărește dar și credința noastră ca să fim gata totdeauna să suferim pentru ea, cântându-i lui Dumnezeu, Aliluia. Minunata și slăvita ta îndreptare, încă necrezând-o, Aglaida, așa ți-a răspuns. Nu glumi, ci fie vlavios, că ai să aduci moaștele sfinților. Domnul să trimită pe îngerul său înaintea ta și să-ți îndrepte pașii cu milostivirea sa, drept aceea văzând în noi curăția inimii tale sfinte, cântăm ție. Bucură-te, cinstitor al sfintelor moaște, bucură-te, pildă de evlavie, bucură-te, cel ce ne păzește de fără de legi, bucură-te, cel ce ne înveți a fugi de Duhul lumesc, bucură-te, mare ajutător al nostru întru toate, bucură-te, păstrător în taină al gândurilor sfinte, bucură-te, ostaș apărător al celor ce se luptă cu păcatul, bucură-te, bun mijlocitor al pocăinței noastre, bucură-te, mijlocitor pentru iertarea noastră, bucură-te, cel ce ne înveți să avem răbdare în necazuri, bucură-te, cel de care s-a minunat ceata sfinților, bucură-te, cel prin care duhurile răutății sunt alungate, bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Sfinte mucenice, venind tu întars, nu ți-ai plecat genunchii înaintea zeilor, ci ai arătat o râvnă apostolească, de aceea roagă-te pentru noi, ca să avem aceeași dragoste fierbinte pentru Hristos și să-i cântăm din toată inima. Aliluia!
aprins de o râvnă sfântă, nu puteai răbda culirea lui Hristos. Deci, plin fiind de Duhul Sfânt, ai mustrat orbirea și nebunia închinătorilor la idoli. Din pricina aceasta, împăratul cel păgân a poruncit să te bată cu bice, pricinuindu-ți răne numărate, iar noi te lăudăm. Bucură-te, îndrăzneț, mustrător al relei credințe! Bucură-te, cel înarmat cu sfânta dreptate! Bucură-te, cel ce ai fost despuiat de haine înaintea păgânilor! Bucură-te, cel ce ți-ai păstrat sufletul curat! Bucură-te, moștenitor al locașurilor cerești! Bucură-te, mustrător al celor ce înjură și culesc! Bucură-te, cel ce pentru Hristos ai fost biciuit! Bucură-te, pom prea frumos al grădinii raiului! Bucură-te, cel ce ai fost curățit precum aur în cuptor! Bucură-te, cel ce pentru Evanghelie ai fost lovit și ocărât! Bucură-te, cel ce ai bineplăcut lui Dumnezeu prin moarte! Bucură-te, cel ce ai avut sfârșit creștinesc și mucenicesc! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Întreg te-ai predat Domnului, mult pătimitorule, când necredinciosul împărat a poruncit să-ți toarne în gură cositor topit și fierbinte, atunci ai ridicat mâinile spre cer, rugându-te astfel, Doamne Dumnezeul meu, Iisuse Hristoase, Cel ce m-ai întărit să îndur chinurile cele amare până acum, rămâi cu mine, ușurează-mi suferințele și nu lăsa să fiu biruit de vrăjmașul cel viclean. Deci prin aceasta ne arăți tuturor să ne nădăjduim în Domnul, cântându-i Aliluia. Ritorii cei ce se încredeau înțelepți nu puteau spune cum de nu ți s-a ars gâtlejul din pricina cositorului topit, deoarece tu ai cerut semn de la Domnul că într-adevăr vei învinge pe chinuitorii tăi și acest semn ți s-a dat, că toate meșteșugirile lor au rămas zadarnice, iar noi, minunându-ne de aceasta, strigăm ție. Bucură-te, cel prin care credincioșii se întăresc! Bucură-te, cel ce ne izbăvește de moarte năprasnică! Bucură-te, cel ce ne mijlocește alinare întristărilor! Bucură-te, cel ce ne înveți să ne rugăm în suferință! Bucură-te, cel nebiruit de chinuitori! Bucură-te, învingător asupra patimilor! Bucură-te, cel ce-ai nimicit spinii păcatelor! Bucură-te, cel nears de focul ispitelor! Bucură-te, răbdător de chinuri! Bucură-te, ocrotitor al celor nedreptățiți! Bucură-te, făcător de dreptate celor asupriți! Bucură-te, rugător pentru cei neputincioși! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Vrând să fii mântuit, ai dorit ca până la sfârșit să suferi pentru Domnul, mucenice Bonifatie, rugându-L din toată inima astfel, Doamne, Doamne, Dumnezeul meu,
învrednicește-mă de bunătatea Ta. Ajută-mă ca pentru fără de legile mele, făcute din neștiință, să nu mă oprească vrăjmașul în calea mea spre cer. Primește în pace sufletul meu, socotește-mă cu cei ce și-au vărsat sângele pentru Tine și au păstrat credința până la sfârșit, ca împreună cu ei să-ți cânt și eu. Aleluia! Zite tare și neînvins de vrăjmași ai rămas până la sfârșit, mucenice a lui Hristos, că fiindu-ți tăiat capul, a curs îndată sânge și lapte, încât văzând necredincioșii o astfel de minune, au început să slăvească pe Hristos, iar ție îți strigau așa. Bucură-te, cel prin care mulți s-au întors la Hristos! Bucură-te, cel ce pe începătorul răutății l-ai biruit! Bucură-te, cel ce-ai luminat mințile întunecate! Bucură-te, cel ce-ai trezit conștiința celor pătimași! Bucură-te, aspră mustrarea păcătoșilor nepocăiți! Bucură-te, vindecarea voinței slăbite de beție! Bucură-te, înțelepțirea celor ce rătăcesc în noaptea neștiinței! Bucură-te, undiță de aur a pescarului de oameni! Bucură-te, rugător pentru întoarcerea celor rătăciți! Bucură-te, cel ce-ai dobândit pe veci împărăția cerurilor! Bucură-te, cel ce-ai fost înveșmântat în porfira sângelui Tău! Bucură-te, cel ce în lumină cerească te veselește acum! Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule! Cântare neîncetată aduce Domnului mucenice Bonifatie, lăudând pe preasfânta Treime, pentru care ți-ai dat viața împreună cu cetele martirilor, ca și noi să ne înfrumusețăm sufletul cu virtuți, ca pe o mireasă pentru Hristos mirele ceresc, cântându-i sfânta cântare. Aleluia! Lumina iubirii și după moarte ai strălucit, minunate Bonifatie, când prietenii tăi ți-au aflat capul tău tăiat și plângeau cu amar zicând, robule al lui Hristos, iartă-ne păcatul nedreptei judecării și a clevetirii fără noimă prin care ți-am greșit. Atunci fața ta s-a luminat ca și cu niște raze vii, arătând că le dai iertare, de aceea noi cu dragoste îți cântăm. Bucură-te, gura blândeții și a vestirilor bune, bucură-te, locuința frumoasă a sfintei iubiri! Bucură-te, cel ce ai făcut biserica să se veselească! Bucură-te, locuitor în cetatea cerească! Bucură-te, cel întocmai cu apostolii cu moarte de mucenic! Bucură-te, zelos rugător către Dumnezeu! Bucură-te, cel ce ai mustrat deșertăciunile vieții și nelegiuirea! Bucură-te, cel ce pe mulți ai scăpat de ispitirile vrăjmașului! Bucură-te, apărător al celor nedreptățiți! Bucură-te, candela aprinsă în fața prestolului ceresc!
Bucură-te, cel ce după porunca Domnului pe vrăjmași a iubit. Bucură-te, cel ce ai nesocotit vorbirea de rău și clevetirea. Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. Izvor de minuni au fost moaștele tale, mucenice, că ajungând la Roma, îngerul Domnului s-a arătat Anglaidei zicând: pe fostul tău rob, iar acum fratele și împreună slujitorul nostru, primește-l ca pe stăpânul tău și odihnește-l, ca să ți se ierte păcatele tale, că el acum cu noi în ceruri cântă celui prea înalt. Aliluia! Cântând minunile tale sfinte, credincioasă Aglaida a zidit biserică în cinstea ta, ostașule a lui Hristos, unde a așezat moaștele tale, iar ea și-a împărțit averea la săraci. Apoi, cu post și rugăciune într-o fierbinte pocăință, a viețuit vreme îndelungată, după care s-a alăturat cetei sfinților. De aceea te mărim așa. Bucură-te, cel ce ți-ai făcut trupul templu al Sfântului Duh. Bucură-te, revărsare de minuni prin harul dumnezeiesc. Bucură-te, cel ce ne izbăvești de primejdii neașteptate. Bucură-te, cel ce primește lacrimile soților celor bețivi. Bucură-te, cel ce chem la pocăință pe cei căzuți în păcate. Bucură-te, lumina curăției, ce ne aduci la umilința inimii. Bucură-te, cel ce doar tu liniștești focul patimilor. Bucură-te, izbunitor al întunericului păcatelor. Bucură-te, cel ce și pe cei mici îi ferești de ispitele lumii. Bucură-te, povățuitor după învățătura lui Hristos. Bucură-te, cel prea slăvit în ceruri și cinstit pe vecie. Bucură-te, rugător pentru a noastră mântuire. Bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. O slăvite mucenice Bonifatie, primește de la noi această rugăciune de laudă și mijlocește la Domnul ca să fim izbăviți de robia cumplitelor patim. Ajută-ne să punem început bun vieții noastre, ca mântuiți prin rugăciunile tale să lăudăm în veci pe Dumnezeu, cântându-i aliluia. Slăvite mucenice Bonifatie, primește de la noi această rugăciune de laudă și mijlocește la Domnul ca să fim izbăviți de robia cumplitelor patim. Ajută-ne să punem început bun vieții noastre, ca mântuiți prin rugăciunile tale să lăudăm în veci pe Dumnezeu, cântându-i aliluia. O slăvite mucenice Bonifatie, primește de la noi această rugăciune de laudă
și mijlocește la Domnul, ca să fim izbăviți de robia cumplitelor patim. Ajută-ne să punem început bun vieții noastre, ca mântuiți prin rugăciunile tale, să lăudăm în veci pe Dumnezeu, cântându-i Aleluia. Înger luminos, a stins focul chinurilor tale cu roa harului, ocrotindu-te, mucenice Bonifatie, ca să nu ajungi la sfârșitul vieții cu haina sufletului întinată și ne-ntors la Dumnezeu. Deci învață-ne și pe noi să ne îmbrăcăm în haina luminoasă a sfințeniei, ca din toată inima să-ți cântăm așa. Bucură-te, Cel ce pentru Hristos ai dat viața, bucură-te, Cel ce ai urmat Lui prin suferințe, bucură-te, Cel ce ți-ai ațintit ochii spre Dumnezeu, bucură-te, Cel ce ți-ai întors voința spre virtute, bucură-te, rob credincios al Domnului Hristos, bucură-te, Cel ce ai avut sfârșit bun vieții, bucură-te, Cel ce ai fost luminat de Duhul Sfânt, bucură-te, Cel ce ai biruit în cele din urmă ispitele lumii, bucură-te, Cel ce pe vicleanul șarpe l-ai făcut de rușine, bucură-te, Cel ce ai adus bucurie în ceruri, bucură-te, rugător pentru întoarcerea celor împătimiți, bucură-te, mijlocitor pentru mântuirea tuturor, bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. Alesule ostaș al lui Hristos, învrednicit de cununa slavei, prin moartea mucenicească, te-ai izbăvit de moartea cea veșnică, iar de la întunericul păcatelor te-ai întors la lumina cea pururea fiitoare. Deci primește rugăciunile aduse în cinstea ta și ne izbăvește din cursele vrăjmașului celui viclean, ca să strigăm ție, bucură-te, mucenice Bonifatie, mult pătimitorule. O, mult pătimitorule și prealăudate mucenice Bonifatie, a ta mijlocire o cerem noi păcătoșii. Rugăciunile noastre nu le trece cu vederea, ci milostivește-te și ne ascultă. Caută spre noi toți și vezi mai ales pe cei căzuți în patima beției, care din pricina aceasta s-au îndepărtat de Biserica Mamă și de mântuirea cea veșnică. O Sfinte, cu harul primite de la Dumnezeu, trezește-le inima și conștiința, scapă-i din prăpastia păcatului și adu-i la înfrânarea cea mântuitoare. Roagă-L pe Domnul Dumnezeu, pentru care Tu ai suferit moarte mucenicească, să ne ierte greșelile, să nu-și întoarcă îndurarea de la fiii Săi, ci să întărească în noi trezvia, curăția și înfrânarea, și să întindă mână de ajutor celor robiți de beție și de alte patim dăunătoare sufletului și trupului, ca zi și noapte să vegheze cu gândul la marele răspuns ce avem de dat la înfricoșătoarea judecată. Plăcutule a lui Dumnezeu, mucenice Bonifatie, primește rugăciunile mamelor ce se roagă pentru copiilor prinși în ghearele beției. Primește lacrimile cinstitelor femei care plâng pentru bărbații lor împătimiți. Primește suspinele copiilor rămași orfani sau neîngrijiți de pe urma beției părinților, și să ajungă cererile noastre
împreună cu rugăciunile tale, la tronul celui preanalt, ca să ne dăruiască tuturor sănătate trupească și sufletească, iubire nefățarnică pentru El și Biserica Sa, credință statornică și putere luptătoare asupra vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, și să ne acopere pururea cu mila Lui, să ne păzească de ispitirile vicleanului vrăjmaș și de toate meșteșugirile lui, iar în ceasul plecării noastre din viața aceasta, să trecem cu bine vămile văzducului și, prin rugăciunile tale, mucenice slăvite, să ne izbăvească de veșnica osândă și să ne dăruiască mântuire într-o împărăția sa cerească în vecii vecilor. Amin.